Bună seara, vreți mântuitori! Bine venit la altă mobetti armânească, ca cum adorăm ca fi joi. Azi o am oaspită Anastasia Naumova. Anastasia se află tu câsubălu Skopje, di Republica din Macedonia din Nordul și biții în dreptul la Universitatea de Bristol, care va zic că are adevărate studii Anglii. După aia lucră Skopje, în o organizație interguvernamentală și tora dară un master tutu domenia în dreptul, ama a este oară Viena, Austrii. Gine viniș, Anastasia. Dintre voi, Alexandra, care este mult este calezmătă, escu mult curioasă ți escu cu voi tora seara și putem să sperăm niciam să terminăm. Mine mi hârsesc multul și ne-a hari când zburăm dauli savduții mșați zburăși s-ar mânești, și că am mari mirachi de tu mobeti. Zâne niciam îndau zboară ti care ești să tine. Care este, că cum zise și eu escu discopia, a mea numă tu cărții astea Anastasia numă, mă eu escu Anastasia Guda permanește, de soia de Guda. Um, Ca cum zise și de învățai în dreptul tu angliș, tora dar master tu Viena, tu Austrii, idit în dreptul. Lucrai Skopje tu în organizație interguvernamentală de migrație. Și și ideea mea, cum zic, um, atâția am învățat și am lucrată. Um, uh, eu tora, cum zic, cu mamul tu um, dau pe mea învățare. Uh, Asta vrei să zici că a ta învățare tora uadari, tora u să te mustești, tora dai cali la partea de zânate din dreptul și yeah. este focus la tău tora tu chirolo estu. Tora tu chirolo este toți asti, cum zic, най-mari luguriții, ni se face tora și voi să pățisesc că cum lipsește, tot bun și să aflu un lucru manclo. Și te spot și niam za mamu tu chiro sam știar mă tak tar lucri. Yeah. Masterul la tău de Viena este un master de 2 ani, de 1 an. De una. Care vă zic că nu mă tai mult își valbițești să cu. Este an, este, până primăvara, așa ceva pățisesc. Este gine, nu mă tai mult. N-are nică, nu. Știu că ne aveai zis că ai dat și una stagiatură, Mhm. și slagă niham de este lucruri și slagă niham și de armâni. Mhm. Când dau zboară pe stagiatura ta? Te-a mea stagiatură era de Viena, înainte de un an jumătate, pare 2 ani de când o curhit. Era tu Agenția Europeană de Îndrepturi Fundamentale. O desclisera stagiatura ti alți tineri, de Alanti Vasilit sunt în Liga de Uniunea Europeană. Și acolo stăvârși una miare dit șpaniții avea învățată, avea adrat doctorat Oxford. Și eu acolo eram 6 mesi, cât lungă era stagiatură și de marzină, când lucrăm de dun pe ceva și zbram și zice, și eu sunt de Macedonia, mă eu sunt română, nu știu de se știi ția. Și zice, Delihia, știu, cum nu știu, eu adrai master, iată, doctorat pe minoritate etnici tu Europa și am învățat tărmânii, am ca nori nu am stăvărsit tărmâni tubana, tine să pro tărmână ți o stăvărsescu și mult mi hărsescu, ți te cănăscui. Și țara și ți mult interesantă ti mine ca niare dit șpaniții venează Viena, avea tărmânii, aveam învățat în termeni la Oxford și mult mi hărseață. Și mine mi hârtii mult, dar găsești că părea și ca tine pe tip serii. Nu ți zis să-i duci să-mi dau zboară permânești? Niham de spus, ti limba de eu sunt armăniții sunt tu,
ea știa că ți-au avea învițată, mă, și ți îi spuneam, a, și ți vă lucrim mai când născuti. Așa este. Și e mult îmșat să afli, să zicem, așa una legătură personală, eu nu te minduiești, eu nu te aștepți. Tu încă să băți astic sen, te tini cu un om, ți pare că astic sen, nu? De altă Mm. văsli, cu altă cali tu bană și mea că afli, ți doi aveți de-a Mm. comun, să zicem. Tore seara mei părinți ne duseră aminte pe una șicai, știți, este ca șicai, am adelie sfații, când eram 10 ani, 9 ani, iartă, eram la discurmare, la vacanță eram în Cuba și ne zbram armănești. Uh, și că eram una, tumță singură la 9 ani, ca fată, um, lipsea un părinte să rămână cu mine, l-am dus să scălda, tomari, și noi ne zbram armănești și un miare din pe lângă noi, zisea mei părință, duceți vă voi scăldați, eu vă mutrescu. Armănești. Și a mei ce dusiră, cum armână, răzbrește armănești Cuba, și în și ca ea era jumătate armână din România, era la Hilsa Rim, Roma, tu Italia, și de acolo dusiră la discurmare Cuba. Și și tu, o altă parte de lume ne aflăm cu alți armâni. Nu poți fi stipsescu. Asta, Dali, este o istorie mult umșată. Să afli un armână și în Cuba, este ceva, nu am amintit că spate. Și eu nu mi dăm. Am asfații. Înțelegi că tine, nica de nică zbura armânaști. Ama, vai fa să ajungem și la mobeta asta, de partea de cum erai și cum o duchi și cum ficiura mea și chiroloațel. Ama știu că tine ai în dreaptă și aveai mirachis, ne dăți, niheam mai mult ti soia ta, ti taifa ta. Mhm. Dăți de curiești. Știți. Eu escu fata al Stevu, Guda și Valentina, care este soia de Zurzu. Ei doi idei învățare în dreptul, schimb eu ca ei învăț în dreptul. Am și mai frate. Noi toți suntem armeni și papanii mei sunt toi armeni. Și mare parte de a noastră soini de gărții, de la Gramostani himnoi. Și niham zati ațeava să zvrăscu tora seară, ta noastră istorie, de eu i nimții him cum him. De la partea fendului, lu știți sigură papumita Guda, el este meu pap. Și a mea mai era Sia, ea este de Vrișcu. De partea lui dada mea era Nicola Coli Zurzu și Costălinca Buha, de soia de Buha. De soia de la mama, de la mea dadă, al Nicola Zurzu, părinții era Iorghi Zurzu, a dada sa piha era de la Cupeci și ei in de Ianița, Tugărții. De la Maia Costadinca, fiind sumit că era faptul Kilkis, și lui Dadă Costanda, de la Iurița Ni, era fapt în Sărună. Ninte de pa mamul de 100 de ani. A mel para pap. Iuri era faptul unii 911 anul tu Kilkis. După de la soia de la Maia Sia, de la Vrișcu, ea era și al uncii Vrișcu și voi să vă spun un mult umșat cadru de mel para pap uncii. Este un poster, ti cântici corul armănișță, ti știi, Mhm, și el este ații de la 1918 anul, mhm. tu armata armânească.
Mhm. Tu Porto Romanesco. Timșat. Mult umșat cazuri. Mult umșat, mult umșat. Uh, Unchi vrišku era hijal hăcea vrišku și sunt tu de la livădzile tu gărții. Și iarna dipunea polica stro. Uh, sunt vinire la alați tu Makedonii de la Clara plataniația sti ninga polica stro. După sinurul azăduația sti cu Macedonia din Nord. Um, Hăcea Vrișcu era însurat cu Lena Bela de Melnic, Milinic, cum îi zic permenește, tora tu păreriți se află de Petrici Manclo. Dăța soiază, m-am mult direct seras. Și mi-a mel para papunci, avea trei frați. Am rămas orfani diniți și e crescut la altul Paris, nu mai era Paris, Paris Valvrișco. Unci era însurat cu Ocea de la Tefanie. Fensul ali Ocea era de femeia la Golani. Avea două fete și trei ficiori și azi bănează a mea mai amară de la trei lișopati, ție sti știp. Și a ei doi ficiori, a mei lălăni, sunt tu România, în vițara, closculii și tora sunt acolo. De la Guda, de partea de Guda, a mea papumita de care a lăsat armata de Iugoslavia, s-a însurat la 13 de ani și fugit de Hartu Căsăbă și ulă tută femeia și cu părinții, și eu mă aflai Scopia. Ei sunt veniți de Hora Samarina, de la Pindu, înainte de vără de 100 de ani, cât la 1809 spre 1800 inghiți, fugiră de acolo și viniră tu Macedonie. Și au abănară tu mai multe locuri. Ca mai udzătuți armâni avea oi și era chihăiați. Gudenii era mari soi, mulți bănează tu gărții, tu vărgării, tu rumânii. De-a noastră soi, nu mai este pușa guda, ți fugit tu România. Dima aproape soi ți o avem de guda, tu România, papumita are nici una cu surina în taula, care bănează București. Și de la 1912 de anul, când ea vinară Turției, armaseră mai patru frați și una sortă Macedoniei. Și unde ei era Naun Guda și el avea doi ficiori și una fată. Hăcea, Costa și Iocea. Hăcea avea 6 ficiori și una fată. Amel pap mita și lui Fendi paptehia trag de femeia de al Hăcea Guda. Și mult interesant, ți o învățai, te mea femeia este ca papnăun învățat preftu tu Kilkis, la mitropolia grățească, mă de care după si nu se ți preftu, că nu-i da de părinței, că nu avea multă picurari. Ah. Ața era Zora la Chirolu. Mhm. Etora la 1948 anul, când numele pap mita avea 8 ani, era naționalizația tu Iugoslavia și luară vrădaunii de oi, 40 de cai, dau sute de capri și armăsiră mai mult tu campu. Tu nu-ți ducea tu muntea cât mult, ca nu avea te ți ducă. După aia, când le luară prăvțele, le cumpărară loc tu horli și lu lucra locul. După aceea, când s-a lăxit lumea, zic, fugiră dit horli și viniră tu că să bați. Și se împărțără la 1940 na dealul și ca ar fi un frate și află calea lui. Papumita are dau sorori și un frate
și cu mea maisia avură una fată și un figlior, a mea Pendi și a mea teta. A lui Dada, de la Maia Elena. Ea era de la Tega Ganeța, a vekli paranumele era tot Anglii. Ei fugiră de Armiro, aproape de Velestino, Tugărții și trecură pe tărmănească hora Clisura, aproape de Casturia. Și ei trecură pe la Livăzli. Și avea ei agări vrasna ninga spravalta, după unii nausuti își dau spravnu și ei rămas rătu Macedoniei. Asta e tema mea. Istorie muito lunga, né? Se tu știi de nevra, ți pare mult umșat este că la voi tu ai știți tutti este lucriti multi bărnuri dit soia voastră. Este îmi pare un lucru mult de stimasi, mult în greacă și nu toți știm atât largul de soia noastră. Și ne pare că fații să știm mai multe, ații din noi sigur care au dus li află aceste informații, că lucrurile astea le știu noi mai multul oamenii cam avekli dit taifă. Alte turli este zori sli afli. Și ți asta ved și eu după mine că am tihiți am pap mita este bană și bună sănătate, să mi le spune este lucruri și să le îngărțesc, să nu le chirem, să nu ne greșim de iuinim, carihim și tora cu nouă tehnologii aflai și soi, na că nu scum carmani, desse România, desse de Gărții, de alte lucruri, ca hima câtă mare soi Armanii și ne aflăm cu surin niheam de malargu, iar vără soi ligată. Pe ți tehnologii, ai intrat pe site-uri, zburăsc cu mai multul de genealogii și Mhm. Facebook, ți turli de platformă. Drai da цели testurile sunt ti DNA Yeah. și așa ti ne aflăm când înșim tu sistemul de DNA. Și Asta așa ti nu am adrată, am zis Mhm. din testele este, în România zicem de ADN, știu ADN. exact, și nu am adrată, am avut că așa este cum destini te afli soi cu multe lumii, așa este. Tine când mă trești să zicem la istoria asta, cum nu permitu si și anau, ți duchești, când te gândești la toți oamenii ești la bărnuri din mintea ta. Минуеско. Минуеско просто ми харесеско си știu, că știu asta, că știu de Iuin, știu țadra și mi харесеско că, cum zic, ei era picurar, najma multu lucra cu oi și tora ațea Uduchescu, nu știu cum zic, Uduchescu tora și mi îndoiesc că ne-a scurtă. De aspectul, zic, ei lucra cu oi și purta multulănă, era arcoari tu munti. Și tora neacă nu ne stărcoari, noi nu avem multulănă, tora lăna e scumpă, ca tuti sunt poliester, zic, cum fuziră despărțea mea femei maninti de oiliș, de lănă, așa ți armasim noi snudzăgoia cu mani bun tora. Unoarea mea de zi cum o lăsăm lănă, așa ți mamul anglițăm. Și Mihărsescu ți ved pe casă nica iambuli de lănă, și ți vrna lucriți armasiră de bana de maninti de horli.
Și țarinii Licurisescu, că deliga sunt multuți în căldură. Și Yeah, avea dreptul. yeah. Aqui que vocês curtem um, și când te gândești la toate ordinările astea, zicem, ți le adrară, tine cum le vezi? Cum utrita, zicem, contemporană tora, cum utrita modernă. Gândesc că ți nici mazuri să trăiască de azi contemporană. Atunci era și Turcia mai mare și putea mult sprijină de tu năhară talentă să ducă, de munti Tulivadi. Tora cum Salaxieta nu se poate ahăt mult și atunci poate avea mai mult, era mai liberi sprijină și ți. Vezi după mine că și eu nu știu tu un loc, mă tutoara, nici tu alte locuri zbăneți, aici de când crescui, zic, de când eu trăi 18 ani, și eu ca ei mănânti. Ti gândești să văruară mai mult la este lucru? Meacă și mini neau tora trastul cum, ama nu cum își lua ei trastul. E tu altă lumii, tu alt, zicem, tu altă lumii și cu alte iti și cu altă experiență. Ti gândești să văruară ți ciudii că adrăm idiul lucru, ama nu este idiul lucru. Că și mini tot da este cu trastul și pe avion și actari, ama este alte turli, este fug, maș că voi mini, nu că lipsești, fug de mirachi, mi tornu, e multul, e malișoară bana. Și eu tot am amintesc cu acest lucru că tot, tot cu ordinarea, dar și mini, ama nu e de lucru. Nu-i de lucru, eu tora de um, zic mult tinera mea, ați tu mai chinuni. Ei de foc mai mult de zori, zic, n-are lucru, n-are sculii bună, um, și așa și eu nici de tot aspectul că cu zorea ta slug ca ei cum poate fugi de zori, mă știi eu nu lucrezi lucru, ți este cu mâinile ele cu picioarele ca pe curare, zic, ma mult lucrezi cu mintea. Um, Mindescu că de acel aspect este idei, Mhm. um, altă zori, mai era, mindescu că și oamenii, poate noi care mâini, că him, actări oameni, am și oamenii, toată lumea, poate să nu vor șadă tu în loc și îți vor sugă, sprimnă, să alexească, și captă tihea tot altul loc. Mhm, mhm. Uh, ai vă om să zicem, tu taifa a ta, tu soia ta, ti nu-l cunoscuși, ama aia și ca un mirachi de istoria lui, ea ei? Asta e venitora ca întrebare, că zburuși dacă sunt oameni, ți se Mhm. n-ai mai mulți nu-i cunoscuși, că sunt oameni de vârchiro, au așa mulți ani. Este vârdi ei care n-ai mai mult zicem așa și ca un mirachi, ca o curiozitate, îi duchești că ți-o aduci niham cu un om ți nu l-ai cunoscut? Um, eu aveam tihis când nu când eram mică, vără de paramaile, uh, ma nu țin minte molto ghini, nu le țin minte, ama ca patănii că nu aveam molto vrere să știu teste lucruri, aveam 4-5 ani. Tora de care, disco că n-ai molto voi să știu, mea para mai cu standard, era faptă în sărună, unii 860 de ani peste Psescu, și nu, unii 890, iartă, și era tubană până unii 960 de ani tu Chirolul de Iugoslavia. Și voi să știu cum era atunci de Chirolul turcului, tu gărții, polimiliții era, dauli polimi mari, ți trecu tu Macedonii,
Dapoi multi, cu naționalizația multi avarea la lor, cum ațea era și cum era banătul Iugoslavia până atunci și așa multi lucri, multi mari lucri trecut istoria de istoria regiuni de lume și voi să știu cum era zbănează tot de ei aspect. Nu de aspect de vere mari om, uh, tu politica ți era vere Vasilie, ma de vere din hoară, cum ați au trecut. Ai diket torak dat pare tine pistipsere. Este mindești că tu una bană de om fură oameni, fură bărnuri, care le acățară tu esti, care acățară chirolul dit bitesita ietei nauspre, cum zic, este ceva de noi ghivesim tu cărță, este zori și să achi găsești cum era lumea atunci, și după aia Protlu Polim, și după aia chirolul Namisadi Dauli Polimuri și după aia Deftirlu Polim și după aia comunismul, cum mutrești, cum vezi tu te a este Alexeri când ești faptul tu ieta nauspră. De aici este o întrebare mult bună și este fascinant. Stiminduiești cât îi poți vezi tu în bană de om. Știam și te spari te ia cu frică când te minduiești la ție Alexer mări fură și cât zorii va hera te ia, știi, tot bărnul la ei. Să chicăsească țiva de lumea de învârliga. Așa ți. Τώρα με Mindoescu și mea para mai avea vara uppspringit tänken att să protlu polim și cât era ți frică, sfat вчор скреща вчор tu polim care nu se avea faptă ca nu are tari nibunili tu lumi și după aia bitisiața polim și după trei napcen 30 de ani zicem, a cățănică unica mama are polim. Și s-a lăsat și sinurii de când a venit și Turției și toți zbătati loc. Și tini una zoește tu una hora ți este tu una Vasili, alanta zua, vazina vernaltu, vă uia hora și vă zic că tora este to este Vasili, vă ți lăxim para numa, nori să este numa, vă ți băgăm altă. Și ațea, că cum zici tu hurhita, eu escuto Cărțălină Umova, a mea nu mai este guda și nu escu ni prota ni ți niolăk zic, Shani Maninte, le Alexa numele Vasilili, Mhm. că cum lăsandrița. E, aquí găsesc și nu mai este ceva, ți-am ca cât multul. Nu mai este istoria personală, este istoria taifei, ma nu știi numai de alihia, numai ta, tu ne numai ta poți să afli istoria taifei tale de alihia, ma nu știi că Naumova este maștu cărță și cuda este de alihia, nu știi să simni cam alargul pe hir, ta să afli tu ți poți de taifă. Îngracă multul, este ceva mult de simasi, să știi Așiți, taifă, așiți. care numă, care și câteva ori și părnoanele sunt mult umșate și vor să zică ceva, cât cam știm mai multe cu ahântul este manghini. Așiți, eu îl întrebai Toragonia meu mita diuini numa guda, para numa, pernoania, și el desini de guida, de latina guida, se llama picurar. Deci, picurar, ața este multul, cum zic, um, știutiții, nu băgarea ața para numa. Aici găsesc nu știam, ți v zic guda, nu știam de hini. Și eu nu știu, просто mi dam să hibă de cașlu, mai cel cașlu este Două la de altul loc. e, Yeah. e, Și nu zic, nu, este de guida, de latina guida, de curar. e. Ți minduiești că luași naima bun de la soia ta. De-ați ții cănăscuși și de-ați ții noi cănăscuși. Hmm. Um,
Gândesc că de toată soia mea poate să luai a mea vrariti cash, uh, molto i cash. Gândesc că ța este Tomelgen, Carmana. Um, Mi-ndoiesc că uloi alumtarea. Ți-mi alumtu, ti ma bună bană. Uh, și snușed cu mâinile și ți masa darceva și cara siba una bugurini bună sasă, atum ți să darceva altul, maș siba manco, că știm că este regionat Balcanul lari trecută, multe lucruri tu ești 100 de 100 de ani și sigur nu era lișor, și mă gândesc că ați ani rămasi, de țeiții că nu scușă țeiții noi, că nu scu aluntarea. Și să știi că la prota parte arăștața că și și mini mi duke scoași și ani hari cașlo di tutti turlili aproape di tutti turlili ari care ne-au hari mai multu ari care ne-au hari nici mai puțin ma tutti ne-au hari și tu francezi și tu italii și tu olandii Iți doi mi duc, nu mi-arisească aici. Și eu scu și ții. Este. Gine, poate să vă mași coincidență să te hisea și poate să nu aibă și mari noi, mama poate să aibă, nu poți să știi, nu poți să știi că nu are. Mine mi gândesc cu câteva oară și la miraca mea ti limbixeni, ațea că mi mituiam că din mirachi ninti mi gândesc că toți stripă pâinea mea și mai multe limbixeni, dar că andai tu Balcan nu avea să știi mașună, zburai sigur mai multe limbi. Ața ideea eu mi înainte de vărăzoa și la spus ăștia mea fumei cafe în zbrăști 3 или 4 limbi, desi este grțești, întruțești, macedonești, armănești, sărbești, tor anglicești cu eu învățai și spănești. Și nori nu pot să știi mai și una limbă și mi gândesc că și ația niermasi de a mea soi că vrei, nu vrei, să le înveți limbile. Nu poți nu le înveți. Care îți vrei să înveți vărăzănate, ili care îți vrei, ți si să dar. Tu vără loc, tu vără Vasilii, să știi nu poți nu știi limba. Je. Și mă te întreb, nici am cam personal, zicem, de la părinții tăi, de la păpânii tăi care ți fură mult aproape. Ai, zicem, ca urnimii ți-ar masără tu minti, zicem, misturi, ți-ar masără tu suflet, învițași ți-va ți da poate ajută, ți-va ți-ar masi tu miseri? Smindoiesco. Tora ne aduc aminte tutti permifi ți li sputa mea maisia. Um, Canica, și mi că ațalia și ți vaniermână tu minte. Nu, Numai iei o porță? cum? Numai iei o porță? Mai Nu mai e eu portul e. țimșat. Și ți permite să mai asia. Era permifi, cum zic, permifi spusi dimaninti, am tutti avea țiva mintimenți zăca. Aha. Таха Пермив, таха Кувера Василони или Вера Василия. Тут ава ментимент să spună, ta mindoiești și să nu te greșești. Mm. Le aduți aminte ghinii că este față să le îngrăpsești. Va să lipsească, să le mindoiescu și să întreb de teta mea, de părinții, care o să le țină și ei, nica mai gine minte că eram mică. Mhm. Și atât de lihia lipsește să îngrăpsească și să nu schiară, că este a noastră armânească lugurie. Anastasia, este lucru nu-l avem în dreapta, ma
Va te întreb când vine întrebarea, ai tu mentitora vă permis cu mintinimia lui e nu ți ieni un permis zicem tot să ligește tot. Ți-aduți aminte vără? Am Nicht am să ne aduc aminte de una fată, era una fată și grira a fensui tu polim zduca, tormată. Și ea nu vrea ca era uș, nu vrea. Chiar își dusi tu a lui loc, să prefacă să vă tormată ca bărbat. Și lipsea streacă vără, nu zic, ca test, Yeah. ma nu putea să le treacă și avea 3 ani ți ajuta. Ah, Ați știu. ați în minte și ți niheamță. Și zânile, cum l-a ajutat? L-a ajutat cu urnimii, l-a ajutat așa cu una târlie de, zicem, mâhii și le adra testele. Cu Cu urnimii, măghii, cu mâhii, mamă tu cu măghii. da. Și care era niedzlu a permifului? Niedzlu era că și când este zori să află una culai, care era mintinimia? Ca vă să afli ajutor și când nu numește ca Ari ajutor. Nu Timșad. știu asta, ele cum asta? Acolo de najpcem no ștepță de acolo văseasă ajutor. Timșad. Anastasia, care să poți să le aduni permifile astea de la care și le aduți aminte de taifă, să știi că voi să le petreți. Ați lipsește sodra mie. Gândesc că vă să vă mult bună luguri și studiosim și să ne aducem aminte de permifele armănești. E așa este. Tata care are un iez mult, ți îngracă mult tu ții cultură. Tu partea de permifi și de folclor are multe idei sunt universale, ama vor zic multe știi acel popul. Zicem, ți problemă, ți bilai, n-ai mai mult apare, tu permifi, ți culai, n-ai mai mult apare, tu te esti vor zică țiva și angreacă și vor ți te găsari și vor ghivăsari. Tora, cum învățaște-ne să zbroși să armânești? Eu am înțeles să vorbesc armănește acasă, de protăzua, noi mai armănește spre acasă, ca în altă limbă și era tihazi când nești la grădiniță la 4 ani, mi se leghiră, fără să știu macedonește și era tihazi când eu nu știam să mă chisesc cu dăscălițele și am învățat macedonește la grădiniță. Și nu eram ni prota, ni di mană, păi, ca și ți eras cu mei cu surin și cu meu frate. Toți învățăm prota armânește acasă și mă armânește drum. Și când mă întreabă soțiile, că născuțile, nică născuți și când învață că ai cu armână, ați vrut armânește și mulți așteptă să zic nu. Că nu știu armânește. Mulți și nu știu care limba armânească, ți nu e bună. Și zic, a care limbă îți vorbești acasă? Și zici, românește? Care altă limbă? De Lihia. Da, ți-ai a mea limbă de acasă? De dată? Ții altă să-ți vorbești acasă. Ți fu zori la grădinice când erai mică să înveți macedonești? Nu ți-am mintit mult, am amintesc că nu, că cum zăsim, tu ți acasă să multe limbi și învețai tu idiuchiro că ți-ai să înveți și anglicaște. Și eu voi limbi mult, adică tine mult voi limbi, voi să înveți limbile, voi să le sprăscu și cât de mai multă limbi știu, cât mai nici mă gândesc că era lișor. E, sure, nu aduc aminte să voi vră îndersi, să voi bilei, nu aduc aminte. Mi îndoiesc că mi sticai zboarele vahi, tu prot luan de gărdenici, ama nu ne aduc aminte țiva, nu ne aduc aminte vră șoc, așa țiva. Părea că vine mult ulișor, cum de să știi. Astăzi,
Até em si fazes as duas te spune hăti multilimbi Alexescu tora când escu na fora Viena ili când eram anglichești că învățam și la sculi și tora niham za tu Viena înveți germanești și tu limbi și știu că te vreo poate să se mintească ațai cum zic nu e hăt ni bună lucruri că se cheamă că știi multe lucruri, știi multe limbi și ațai ca nu poate să fie bună. Așa este. Și vreau să te întreb, desi tora că de care ești în Viena, desi te câța și de lecții de germanești, desi vrei să înveți. Este niheamu, poate să niheam zori, ama are limbi ma, șcama, ți sunt cama zori te învățare de germanească, as poate. Voi să înveți și că niheam să înveți aia și ți. Eu învețai și germanește la sculi și știam țiva când unești. Și am îndoi că îmi lipsește niheam să cum zic să înveți cu cartea și cu dasca, e și ți știu, este și mai ales șorti cafițu. Mă lipsește și niheam să, cum zic, baš cu carte Yeah. să învețe limba. Este niheam greu limba, ma vă să înveță. E. Așa mi îndescu și mine, tățea că este bună și tehnica asta, tora este multu, toată lumea uva multu, și ariti, e bun e testul lucru, de imersiune, să lighești omul tu alantă cultură, tu alantă limbă și pe narga, a curchește să înveți, niheam, ca acum înveță ficioriclu să zburească e una altă limbă când nu este nic, fără să știi, zicem, cum să filisești zborul acel, cum să filisești verbul acel. Ama, ama mindoarea mea este că ta să ajungi să știi de lihia, bună este imersiunea, ama lipsește niheam și careva să zică cum, zicem, cum lucrează limba ța dinăuntru, care este niheam gramatica, pe partea gramaticală, cum să filisesc cu uh, cum să, cum să te zmusește, zicem, una frază. Ama dauli sunt bune, am de la ei dauli. E și ți, mindescu că tora ved și pe tinerii cum înveță anglicești de filmuri, ca fi una limbă poate să înveță și ți și tățeți cu multul curioasă ți o drață este că care ți va să înveță armânești poate sovdă, mai multul să înveță și ați bună lucruri și lipsește să aibă mai multul iusavdă limba armânească Шкърца, ждаска ти înveți armânești, am și ți savdă și să înveți țiva nouă de cultură, de filmuri, de sivă. Asta este și muta noastră că va și ajută actorii mobeți și de partea de imersiune, să zicem. Am da vrei să aflu cum cură limba și va și este vă zbor ce nu știi și lo avzi și va rămâne tu minte, ea și mindescu că fații. Avem o întrebare de la Florentina Costea, care zice și Anastasia. Titlurile de proiecte cu ții temi, minduiește că lipsește adrarii, care să aducă de adun tineri armâni de mai multe văsilii. Mhm. Ți-ai bună întrebare. Mhm. Mindescu că tinerii vor să cunoască alți tineri și care să aibă mai una loguri comună, ți poate să zbrască tăța, să hărsească tăța, mindescu că multul vă să ajută și ațea va aducă mai aproape și poate va să află și altă loguri și după va să facă soți. Mindescu că una altă loguri ți mine multul mi hărsi, este că născutii cărți, zic, de lumii, ți sunt traducite permanește. Um, uh, Ninte de verano aflai Alisa tu Vasilia de Ciudii permanește și E, multul mi hărsi când o vizuiști, din oare o am cumpărai, că nu știm că oare permanește și Ахтар, дискога мамулти кърца ка наскутия шици ci poate zvor tinerii si divăsească, care si permanește, va să aibă nica mai multul, zic, care si, pe care si anglicești, macedonești, românești,
care să aibă de una parte și românește de altă parte, să solidivețească tu Yukiro să învață limba. Și τώρα are cărți permanește, vera sunt vechi, vera sunt mamultu, cum zic, de academii, vera de istorii, mult, poate nu le interesească mulți tineri oameni a țării și care sibă cărți și ți avzătică, născute, interesante, atunci poate și vă zivească mai mult și armânește și mi că ața poate sibă bună lugării, să dram. Așa este și mini nu are mult chirodan, dar ne-am cumpărat Alice tu Vasilia Diciudi adusă pe armânaște și mi hârțiș mini mult că o avem și tot așa mi hârții mult știi Niclu Amirăruș pe armânaște, tațea că aveam mult mirachi ti permiv, ti istorie și am văzut că asta și pe armânaște și așa în chat a pridus ti mirachi și mai mult mi hârții. Așa este, fații are cărți, zicem, de simasi, ți este ghinisi, bă, și pe armânește și ți le avem și noi acasă, tot, da. Vreau să te mai întreb, Tini, cum ți-a lipsit și calea să dare studii din dreptul? Dar că găsești că și părinții tăi tot ideea domenii lucrează. Când după scolia și lipsa asta la facultate, nu știu mult ți se de tot, n-am îndoiam ca mei părinți vă să înveți în dreptul, eram și tine, am zăchirută, și vă să înveți, vă să îngrăpsescu, vă mă îngrăpsescu la scolii, la facultate de în dreptul, și vă să vedeți cum vă ducă de acolo, ți vă să dar. Și când o cățaia, că mult unii se găsește. Și vreau să o dar ața. Și avui mult tehiți, mult unii se găsi. Și nešto Anglia învăța în dreptul și alora în dreptul este niham ma altu da nostru, zic tu Europa continentală, и zic ei common law și este în dreptul ți uh, poate fi mult interesantă, că noi învățăm um, cum zic um, lucri ți sfațiră, prota, ei au istorii mult vechi, mult mari, largă și ața ania este mult interesantă, eu voi mult istorii și învățam ti lucri ți sunt 800 de ani vechi, Magna Carta de unii dau sutiți spre danul, ți are mai mult de 800 de ani, ți Nica este zaconii ază, tu Anglii și ața era mult fascinantă și știi, avea, o vreau ața să înveț. Mi se bine găsi și mi descurca voi tihi că învețai ți alții mi se bine găsește și tora pos și voi să lucreți ații voi. Aki găsesc cu vrei să stați că de câte aki găsești mini tu viziunea de în dreptul lor are naima mare simasi precedentul care Precedent. mai apofusi tu în situație ți este idia i ți și aduci cu situația de azi și lipsește ca ți adramază sibă ca tu în continuitate sibă idia cu ți s-a drăninti tini o vezi ca una mutrită bună ți pare una mutrită mai bună de dreptul, zicem tu, Europa continentală? Um, Vărnoară mi se pare mai bună și naima, vără lucruri sunt naima mari tu în dreptul, zicem, pe latină este habeas corpus țieni de Magna Carta de unii de 100 spre danul, este azi mult mari lucruri tu în dreptul, te când vără val duca hapsi, și ața vini dit Anglii, i de unii 600 și niște de anul are precedent ținica estează ca Vasilielu nu este piste în dreptul.
Aha. Šta je multo mare lucruri și ți aza nica suntu văra lucri suntu multo fundamentali, multo intrati ton dreptul și nu putem slăgărșim aza doua. Știi, ora îmi vine tu minte că noi zburam de navra de istoria tal fia tali, care este, cum zic, ordinările de care zburăm noi, sunt tu minduesc cu tine ai mai mulți de armâni, tu, soia noastră, mă scăftăm ca fi un din noi, n-ai mai mulți, avem multe paradigme de ahteri ordinări. Și asta va zic că și nici un Ksana Adrari, tot na hurheșță de la țiva, sa dar țiva, dar apoi iar hurheșță. Și tora când o duceai de anglici, de cum țiva ți s-a pofusi la anul 1600 nica este tinisit, mi minduiam țimșat este și asta. Îmșat este tot na și sa dar lucru de țiva, ama îmșat este și tot na să stizmusești pe ție este adrat din intea ta, că așa poți să te duci cam aninti tot na. Și nu lipsești cafeoară să iei de la țiva. Este îmșat, așa. Și este și altă mutrit când o bați tu bianii în dreptul continental, în dreptul european, care are alte principii și vahi, are și alte părți, ți sunt buni, ama ca fi un cu părțile a lui, n-ai mai bune și n-ai mai slabe, sigur. Eu, ari bună, în dreptul roman, eu tot ne spun Corpus Juris Civilis de Vasilielu Justinian Protlu, tak Justinian era faptul Taurt este mult aproape de Skopje, că noi avem una istorie zic, aproape de Gian oații de Skopje, de acasă și nu ca nu are în dreptul roman, are multe bune lucruri. Eu am învățat altul sistem de dreptul, mas isto este aproape de inima de genul. Mhm, mhm. E, sigura. Așa este. Și Maxus Mindescu că fație și să suidisească în dreptul și la de un popul cu popul, la cel. Că Mindescu că sistemul anglosaxon va nu este uidisit tituti milesli, Mm, iți. Mindescu că fație și si bă daule uidisite ta să se îndreagă. așa e. Tora că ne turnăm niham la istorii, nu vreau să trec malaru și să nu te întreb desi mai este ceva de partea de taifă vrei să ne dăți, ta să nu alas în parte, desi mai este ceva ți mindești că e desi mai și vrei să îți bați focus? Mm, Tora de tora nu ne initu minte, măcar să ne tignească, vă să spun. Sigura. Uh, Tine știi după ți azbițești masterul Viena, știi si ai tu minte să dar, desi vrei zini tu Macedonii, desi vrei să rămâi în Viena, desi vrei să fuți tu Anglii? Vă zved, eu vă mi duc calea. Eu vă mi duc calea clocă, tora are multe lucruri, voi și ațea, eu vă sunt cu harioasă, cu țiva sasă, vă lucreți de unele te altă lucruri, ta svacă de lihia, eu ți sibă, mindescu ca și eu, ca mea femeie de manintică, pe curare, eu mi duc calea acolo. Sigur, așa este. O altă lume și o altă domenie am tot zicem, tot cu ideea minduiarii că lucrurile câte vreo ele să te zmusesc este și cum vrei tini, și cum ți bați lucrurile, și cum ți bați umutea, și cum ți bați naieta, ama lucrurile câte vreo să-i desesc și cum vor ele, numai și cum vrem noi. Așa ți, de lihia. Anastasia, ne apropiem de BTC-ta Modetiei și noi tot na Cadica Fioară avem trei întrebări ți le băgăm a oaspeților noștri. Prota întrebare scurtă este desi ai zbor armânescu, ți n-ai mai mult țari hari. Multul ni se găsește zborul Luna, este zbor latină.
Și eu molto voi să înveți ti stalile și cum zic ti locul în afară, ti, Ti Cosmos, ti cosmos, ti astronomii. ti, da, ti astronomii. Ștăța mult u voi zborul lună și stalele am lună mai mult. E, Ați ieșit mșată numai. e. Ai Mirachi ti Univers, ti Cosmos, asta este... Ги văsește mult tu? Ti este temă? Divăsescu că tot drai și un mic curs ați la facultate Scopia. An. Nu mai găsesc multe detalii lucruri, eu sunt mai mult în dreptul, nu ti învățările de cosmos, ma voi să știu, voi să înveț de, de ari manclo de noi. Era un atelier de curs, să zicem, științific, de cum se adră Universul, de Ioahurhi, cum se adră planetele, cum se adră Luna, cum se adră stelele, așa ceva, nu? Așiți, mati, cum zic ti, oamenii nu sunt învățați de ața, ma ți poate să găsească ca fi un om. Ca un atelier de curs teahurhită, nu este. Te curhită, da, E, e. ați Scopia era. Simșat, care va zică Luna. Și avem legătura și cu un Mirachi de-a tău. Ai văr mâncare armânească, ține mai multe țări, Hari? Ne mult unjari hari placinta ți odrăm ti San Vasilu, când bagam paralu, nelu și gvozdul. Și ața cafea mult mi хрестеско când vine Chiron, nu mai știi spete de căftare de nelu, paralo или gvozdul, ma și placinta ți odra Maia, što mi-a dată, este mult bună. Și cafea nu aștept umaș. Să și de să mă cam. Mini merisești multu, ama tora că desești mi ciudăsini hiam, tățea că la mini tu la mini în casă îți bagă maș un pără. Mhm. Tu Makedonii imaš bagă un pără. Ne? Noi acasă băgăm și nel ti vrari și gvozdul ti nu te vrari ti um, cum era? Mai greși zborul cum era ti Asta e tihi tu bană? Nu. părălul este ti tihi ma ti duzeni. Zeni. Gvozdul este ti duzeni și nelul este ti vrari și părălul este ti tihi. Ama mini nu știu zborul ți-l desești. Părălu nelu și ți mai bazi într-un. Gvozdul. Ți este voz. Gvozdul zbagă tu cum zic, toța de her ca păpuță de caie. Se cheamă ca... Aqui que sim. Aqui que sim. Não, não știu cum să-i zic pe românește. Aqui que sim. Ah, eu ți-l știu să zicem ca simbol că ti afiraște de arali, ti ajută să... Eu te duc să ai îmbărață, să Mhm, mhm. imnă lucrurile ghini, tuti. Nu mă aștept praz, tuti. Ti sibă să simnă ghini. Poate si baš și când noi tu plățintă, când noi băgăm tu plățintă ti San Vasiliu, știu că este ti dozeni. Aristo, nu știam. Dacă îmi Ja, ziceai, mi to što banao, ja și eu am te mult lucruri în alianță și ti nu năstăvărseam nova, să știm, nova să învățăm, nouă lucruri. așa este, așa este. Mai am o întrebare. Ați este, mă stai fără cântic armânescu, țineai mă mult. A mea femeie manhã de testa, că mult vreau când eram mică, și cânticul este în vestă armână de Fântână de Malmă, de îmi discu ca na 88 de anul era. Awați era ca festival Skopje. Și cel mult vreau ca nică și nica azi îl voi mult. Ascultă și mine. Discu că ăla este peste cap de cel cântic. La era știi că este. Îmi ți vrei, ma țari hari, țari hari. Asta este.
Anastasia, muito me hârsi că și tu moabeti și mi hârsi că învețai multe și tăța mi hârsi și că putui să avdu limba românească și cum zburăși să tine mult umșat și mai învețai nica îndau zboară și să Hristos cu nica noară că ți luași și dit chirola tău, ta să zburăși cu noi. Харисто мулту ти калезмата, ти мобета, ми хрсика на канаскум, știu Fatima esta mubeti și mușată. Haristoni Canoare și Haristoșa mutitorilor a noștri că și zură cu noi nica unei emisii și joia care hini va nu vedem iara cu altă moabeti și cu altă oaspi. Să aveți un seară